Salut! Bine te-am regăsit! Eu sunt Andreea Stănișor, sunt foarte fericită că ai acceptat provocarea MomFit și că ești alături de mine în a doua săptămână din provocare și la al patrulea antrenament pe care îl facem împreună. Astăzi o să lucrăm upper body, avem câteva exerciții pentru abdomen, spate și brațe, așa că te invit să dai share acestui filmuleț înainte de a începe antrenamentul, să ni se alăture cât mai multe mămici, să facem sport împreună. La antrenamentul de astăzi avem nevoie de o pereche de gantere și de o saltea. Sper că ești pregătită și hai să dăm drumul la treabă. Începem cu partea de încălzire, picioarele depărtate, abdomenul strâns și ușor, rotim umerii, ducem pe spate, mișcări circulare. Și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și încă 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, schimbă sensul, ducem față, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și încă 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Duci brațul în lateral și avem 1, 2, 3, răsucește și încă 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, brațul sus, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Ușor vreau să rămâi și te duci cu brațul cât de mult poți pe aceeași linie cu urechea în partea opusă. Și avem 8, 7, 6, 2 și schimbă. 1, 2, 3, 4 și încă 4, 3, 2, 1. Palmele la nivelul bazinului, ușor vreau să rotești. Și avem 8, 7, 6, 2 și schimbăm sensul și avem 1, 2 și încă 4, 3, 2, perfect. Apropiem picioarele și joc de glezne, vreau să flexezi alternativ câte un genunchi și ridicăm câte un călcâi. Și avem 8, 7. Sunt foarte fericită că ești alături de mine în provocarea pe care ți-am lansat-o. Sunt foarte curioasă să aflu ce efect are asupra ta sportul făcut dimineața și cum te simți după antrenamentele noastre. Încă 4, încă 3, 2, 1. Ușor inspir, expir. Ți-am pregătit pentru astăzi doar 8 exerciții pe care le facem împreună, 8 exerciții care vor trece super repede. O să lucrăm pe timp, nu pe numărătoare. Avem un antrenament astăzi de tip circuit. Asta înseamnă că pe parcursul exercițiului vei lucra în timpul tău. Important este să te concentrezi, să lucrezi corect și să lucrezi până la capăt. Avem 40 de secunde active în care lucrăm exercițiul și 20 de secunde în care ne refacem după efort și ne pregătim pentru următorul exercițiu. Avem timerul setat, așa că eu zic să dăm drumul la treabă, ne luăm ganterele și începem primul exercițiu pe care ți-l arăt imediat. Luăm ganterele, picioarele ușor depărtate, genunchii ușor flexați, coatele pe lângă corp, vreau să răsucești, flexezi și ușor revii. Lucrăm biceps. Pentru început poți să lucrezi cu gantere oricât de ușoare dorești, iar pe parcurs, dacă simți nevoia, poți să crești și să lucrezi cu gantere mai mari. Ușor flexăm și răsucim, revenim. Flexăm, răsucim, revenim. Mai ai 10 secunde. Vreau să ții abdomenul strâns și genunchii ușor flexați. Încă. Pauză. Inspirăm, expirăm, avem 15 secunde de relaxare, timp în care te pregătești pentru cel de-al doilea exercițiu. Brațele în față și ușor ridici câte un braț către piept. Cotul în exterior ridicat. 1,
Vreau să tragi, să tragi. Perfect. Controlează foarte mult abdomenul. Atunci când cobori, vreau să simți abdomenul cum lucrează. Control pe exercițiu și când ridici și când cobori brațul. Nu uita să ții spatele drept. Perfect, încă puțin. Pauză. Inspirăm, expirăm și ne pregătim să lucrăm triceps. Din lateral, să mă vezi mai bine. Genunchii flexați, bazinul în spate, spatele drept. Brațele de jos cu coatele pe lângă corp se ridică și ușor cobori. Și dai drumul la treabă și avem. Foarte bine! Ridică cotul și concentrează-te să le ții ambele coate pe lângă corp. Să nu te duci cu cotul în exterior. Abdomenul strâns, spatele drept. Tragi, ridici. Foarte bine. Încă. Mai ai 5 secunde. Și pauză. Inspiră, expiră. Mai avem un singur exercițiu în picioare, după care coborâm la salteluță. Din nou genunchii ușor flexați, abdomenul strâns și alternativ cu cotul foarte puțin flexat, ridicăm câte un braț. Trece timpul super repede. Este foarte simplu să faci sport. Cel mai greu este primul pas, acela în care decizi că trebuie să faci mișcare și momentul în care începi efectiv. Odată ce ai început mișcarea, garantez că o să-ți placă și o să simți nevoia să te antrenezi. Încă puțin. Controlează mișcarea și ai grijă când ridici brațul să ții pieptul drept. Relaxăm. Inspirăm, expirăm, coborâm la saltea, venim pe genunchi, luăm o ganteră și ușor, câte un braț alternativ, ridic. Ușor schimbăm. Sus. Abdomenul strâns, spatele drept. Ai grijă capul să nu coboare. Lucrăm și spatele, pentru că un spate puternic ne ajută să scăpăm de probleme și de dureri. E foarte important să lucrăm musculatura spatelui. Încă puțin. Strânge abdomenul. Perfect! Ușor relaxăm. Venim pe spate și începem să lucrăm abdomen. Vreau să pui palmele sub șezut, genunchii ridicați și alternativ cobori câte un picior. Dacă obișnuiești să te antrenezi și este prea ușor pentru tine, aici poți să întinzi piciorul pe coborâre. Umerii sunt ridicați, privirea este în buric. Atenție totuși să nu ții bărbia în piept. Între bărbie și piept vreau să ții o distanță ca și cum ai ține un măr. În acest fel eviți durerile pe zona cervicală. Perfect! Următorul exercițiu pe care o să-l facem împreună cu genunchii ridicați, flexați, brațele către genunchi și ușor revin. Și expiri când te ridici și începem. 40 de secunde, mai avem foarte puțin. Din nou, o variantă mai intensă, dacă simți nevoia, te poți ridica până mai sus. Întotdeauna expiri atunci când te ridici și rulezi coloana vertebră cu vertebră pe coborâre. Și
și ușor relaxăm. Ultimul exercițiu, o să lucrăm oblici, genunchii flexați, picioarele depărtate, brațele în față și te vei ridica alternativ către un genunchi. Expiri întotdeauna când te ridici. Foarte bine. Varianta mai intensă, în cazul în care te antrenezi, este aici, unde te ridici până sus. Asta poate să fie și un exercițiu exemplu pentru ce vom reuși să facem. Cu antrenament și cu consecvență. Și ușor relaxăm. Asta a fost tot pentru astăzi. Sper că ți-au plăcut exercițiile pe care ți le-am pregătit. Nu uita să dai share la această postare, la acest video, să afle cât mai multe mânici de provocarea MomFit, să ni se alăture și să facem o gașcă mare de sportive. Ne vedem miercuri la următorul antrenamentul numărul 5 din provocarea MomFit. Eu sunt Andreea Stănișor, îmi face foarte mare plăcere că ești alături de mine. Îți doresc o zi minunată și să avem o săptămână excelentă. Te pup!